pregătiți pentru al 29 de omor. În aplauzele voastre, tema pentru acasă și anume tematica Am dat un vot pentru 4 ani. Primii care vin aici în fața dumneavoastră sunt echipa Economusli. Cu toții știm că persoanele aflate în etate votează la domiciliu. Deci, o situație asemănătoare. Хочу я замуж, замуж хочу с моей белязулякой. Да ты не бойся, я все заплачу. Да-да. Bună ziua! Bună ziua, luați-mă. Doamnă, Da, eu vă ascult. vin în curând alegerile, am să întreb cine vreți votați. Eu cine ați votez, dați-vă listă și am să vă... Numărul 1, pe numărul 1 am să votez. Poate vă pregătiți, poate votați numărul 2. Nu, numărul 1 eu vreau. Ei, te faci numărul 2. O, dar soțul dumneavoastră cine votează? El e mort. E mort? Da. Ei, dar și eu cu asta am vreme. Da. Alegeri prezidențiale. Ce fenomen interesant! Alegeri prezidențiale. Ce proces amuzant! La noi în țară, dacă ești patriot, tu vii la vot, nu importă, ești viu sau mort, tu ești în listă. Un caz în străinătate. Băi, dar m-ați aprins și la străjei, auzi, mă, stai. Ce faci, bă? O, Nașanică, eu construiesc, cum ai zis? Construiesc, cum ai zis? Nașanică, dacă așa cum? Nașanică, ce stai, dacă așa cum ai spus? Cum ai spus tu? Iaca, e ca și așa. Dar pe unde ești tu? Eu în Moldova, Nașanică, eu am venit cu ăștia de la studii întreabă, de la orică întreabă, știi care sunt studenți, știi, care... Oh, și China este, și China e hotel mare, și hotel care nu l-am mai mergea. Să ne ducem pentru un moment în lumea poveștilor. Scufița roșie. Scufița roșie? Te rojești cu brânză. De coasă.
să-mi dai în nas, nu știu ce. Din 3. O, frățușcă! Zena, te rog. Hai, te rog. Nu-ți dau, mai ți-am spus nu-ți dau. Eu Și va de cap de Chișinău, dar cu mine nu. Da, mare mai și nu-i dau vostru. Hai, să te rog. Și totodată, dacă avem tema politicii, am pregătit pentru dumneavoastră un mic filmuleț cu tema Am dat un vot pe 4 ani. Să vedem dar ce se întâmplă în Parlament. Diferite situații. Spartachiada în Parlament. Laburi? Ești gata? Ești gata? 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 Gata, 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 stop! Și vrei să treci pe african? Nu știi? Eu sunt președinte, eu, nu știi? Finish, oh yeah! Nu trebuie aplauze, mulțumesc, eu știu, da, eu sunt președinte. Cum se intră în Parlament? Să vedem. M-am uitat la link-ul dumneavoastră și am zis că nu merge, eu nu știu și asta. Tu nu ești pentru Parlament, eu nu știu, nu cred, nu știu, dar cred că totuși, da, cred că asta e. Și te râți, băi, nu te mai iau nicăieri, băi, și cu tine. Ei, dar îmi pare că totuși asta e. Reducerea angajaților. Brăzeu. Oi, eu, tu ești barbos și vezi, în Parlament nu trebuie de ăștia. Dom'le, nu mă dați afară. Oi, nu te iau, ei. Ori, Berberița! barbă, mi-e barbă. Catedra militară obligatorie pentru fete. Suzana! Roxia! Țița! Violența în cantina din Parlament. Brasil, eu sunt Iulian Estrati, eu Iulian Estrati, eu vreau o pirojă cu smântână, eu Iulian Estrati, eu sunt Iulian Estrati, Iulian... Presâpcă, eu vreau presâpcă. N-aule! Nu, eu vreau presâpcă. N-aule! Presâpcă. Acum vă chemui stopări. Doar un singur sunet poate scăpa lumea de tiranie. Bună ziua, domn președinte, bună ziua, asta o Barack Obama. Și acolo, și în Parlament, și copiii merg opăriți, oamenii sunt berberiți și peste hotare. Am vedut de la dictatură, strășesc la democrație. Vă rog frumos, cu Barack Obama, vă rog, o zi bună. Oameni buni și fete nicivo. Eu sunt președintele Republicii Moldova și eu promit că în țara și vă închide. Copiii n-a sunt beopăriți și în stradă n-a sunt cât magazine. Voi ascultați-mă atent, dă-mi ce vă închide. O secundă. Și nu vă uitați la deștul meu când e tot întrânsul. Mă când deștul meu e lung, dar asta nu înseamnă nică. Dacă am promis că în țara tăta și băghine, înseamnă că tăta și băghine. Dați mă ghiți vă cântăm. Toți ani și dați pentru și și așa. Tăta și normal. Viitorul depinde de noi. Să mergem la vot. Cine dacă nu voi? În continuare am să rog să conectați și Dumitru pe această scenă.